Cartea junglei, Disney, editura Litera. Într-o zi, înțeleapta panteră Baghera descoperi în mijlocul junglei un pui de om. Copilașul era înfofolit în scutece și scâncea într-un coșuleț de răchită lăsat într-o barcă părăsită. Baghera duse copilul în vizuina unei familii de lupi. Lupoaica îl adoptă pe omuleț, îi zise Mowgli și îl crescu împreună cu puii săi. Vreme de 10 ani, lupii îi arătară toată dragostea lui Mowgli și îl alintară ca pe proprii pui. Băiețelul îi iubea de asemenea foarte mult și se simțea în largul său în noua familie. Baghera venea să-l vadă în fiecare zi, mulțumit că Mowgli era atât de fericit printre lupi. Știa însă că într-o bună zi băiețelul va trebui să părăsească jungla și să se întoarcă în satul oamenilor. Într-o noapte, cei mai bătrâni lupi din haită s-au adunat la stânca înțelepților. Se zvonea că tigrul Shere Khan avea de gând să pună gheara pe băiat. Deși întristați că erau nevoiți să se despartă de el, lupii hotărâră că, pentru binele lui și al întregii haite, Mowgli trebuie să plece. Akela, căpetenia haitei de lupi, îi aduse trista veste lui Rama, tatăl adoptiv al lui Mowgli. Mowgli n-avu încotro și împreună cu Baghera porni la drum. În drum spre sat, pantera îi spuse băiatului: "Te duc în satul oamenilor, pentru că Shere Khan dă târcoale pe aici și ți-a pus gând rău. O să-ți fie mai bine printre ai tăi, vei fi în siguranță." "Nu vreau să plec din junglă. Sunt mare. Pot să am singur grijă de mine," se supără Mowgli. Când se lăsă noaptea, Mowgli și Baghera se urcară într-un copac înalt și își făcură culcuș pe una dintre ramuri. Baghera a dormit îndată și nu-l observă pe vicleanul șarpe Kaa, care se strecură printre frunze și se încolăci în jurul băiatului, hipnotizându-l. Noroc că Baghera se trezi la timp și pricepu imediat ce punea la cale Kaa. Fără să stea prea mult pe gânduri, puc! Baghera îl pocni cu laba pe șarpe. Acesta le eliberă pe Mowgli din strânsoare și se îndepărtă, sâsâind supărat. A doua zi, Mowgli și Baghera se treziră din cauza unei larme asurzitoare, tropăit și sunete de trompetă. "Oh, ce minunăție!" exclamă Mowgli. "O paradă!" Când se aplecă și Baghera să vadă cine face această hărmălaie, își astupă urechile și începu să se vaite. "Oh, nu, numai asta ne mai lipsea, patrula zorilor." Într-adevăr, în câteva clipe își făcu apariția o trupă de elefanți, condusă de bătrânul colonel Hati. Lui Mowgli plăcu parada și începu să mărșăluiască în urma fiului acestuia. "Pot să fac și eu ca tine?" îl întrebă Mowgli pe elefanțel. "Sigur, dar nu vorbi în front. Regulamentul nu permite așa ceva," șopti acesta. Mowgli începu să meargă de asemenea în 4 labe, dar când colonelul Hati ordonă "stânga împrejur", băiatul continuă să înainteze și poc! Nimeri cu nasul drept în trompa noului său prieten. Veni și vremea inspecției. Toți elefanții se aliniară în fața colonelului Hati și își întinseră trompele spre el. Mowgli se strădui să-și ridice nasul cât putu de sus. Ce s-a întâmplat cu trompa ta?" tună colonelul, ridicându-l pe Mowgli. După ce îl privi cu atenție, acesta exclamă supărat: "Dar tu ești un pui de om! Ce cauți în trupa mea?"
Baghera a apărut la timp și de data aceasta. Băiatul este cu mine, spuse pantera. Îl duc în satul oamenilor, ca Shere Khan să nu-i facă vreun rău. Dar Mowgli se încăpățână și refuză să meargă mai departe. Prea bine, mormăi Baghera supărat, dar și plictisit de asemenea. De acum înainte te descurci singur. Și rămase pe loc, privind în urma băiețelului care se îndrepta din nou spre junglă. După un timp, obosit de drum, Mowgli se opri să se odihnească lângă o stâncă. Imediat își făcu apariția un urs mare și hazliu pe nume Baloo, care juca și cânta de zor. Acesta se opri lângă băiat și îl întrebă de ce este atât de necăjit. Cei doi deveniră curând foarte buni prieteni și primul lucru pe care îl învăță Mowgli de la Baloo era cum să culeagă banane, nuci de cocos și alte chestii gustoase, fără mare bătaie de cap. Când li se făcea cald, cei doi prieteni săreau în apă și pluteau lipsiți de griji. Ursul pe spate, iar Mowgli cocoțat pe burta lui. Ah, Mowgli, ce urs grozav o să fac din tine, îi spunea Baloo visător. Dar dintr-o dată cineva îl înhăță pe Mowgli de pe burta lui Baloo și îl trase printre ramuri într-un copac. Răpitorii erau niște maimuțe obraznice. Hei, dați-mi drumul! Strigă Mowgli supărat, dar maimuțele continuau să-l tragă de mâini și să-l arunce de la una la alta ca pe o minge. Dați-mi înapoi chiar acum puiul de om! Strigă și Baloo, amenințându-le cu pumnul pe nesuferitele maimuțe. Dar acestea deja dispăruse, reducându-l pe Mowgli la regele lor. Curând, băiatul se pomeni în fața regelui lui, care nu-și dorea nici mai mult, nici mai puțin decât să devină om. Acum spera ca Mowgli îl va învăța cum să aprindă focul. Între timp, Baghera și Baloo ajunseră și ei la templul părăsit și auziră ce avea de gând regele lui. Împreună au pus la cale un plan ca să-l salveze pe Mowgli. Lui Baloo îi veni o idee genială. El se deghiză în maimuță, după care începu să danseze și să cânte. Regele lui, căruia îi căzuse cu tronc drăgălașa maimuțică, cânta și dansa cu ea, uitând de Mowgli. Între timp, Baghera încerca în fel și chip să-l salveze pe Mowgli, dar nu era simplu deloc, fiindcă micuțul se distra de minune cu maimuțele. Lui Baloo însă îi căzu fustița și astfel acesta se dădu de gol. E ursul Baloo! Strigară maimuțele înfuriate. În îmbunzeala creată, Baghera și Baloo încercară să-l salveze pe Mowgli. Din cauza hărmălaiei, bătrânul templu începu să se clatine, gata să se prăbușească în orice clipă. Încercând să înlocuiască una dintre coloanele căzute, regele lui susținea cu umărul o parte a templului. Mowgli se văzu prins între Baloo și regele lui, fiecare dorind să-l tragă în partea lui. Pietrele templului începură să cadă, însă Baghera a reușit să-l ducă pe Mowgli departe de ruinele lui. Așa petrecere mai zic și eu, spuse Baloo. Dimineață, Baghera încercă să-l convingă pe Baloo că, pentru un pui de om, viața în junglă este plină de pericole. Dar Mowgli nici nu catadixi să-l asculte și rămase în junglă. Prin apropiere stătea la pândă Shere Khan, dornic să-l înhațe pe băiețel. Dar vânătoarea lui se termină înainte de a începe, odată cu venirea trupei de elefanți, condusă de colonelul Hati. Baghera ceru ajutorul colonelului ca să-l găsească pe Mowgli. Din păcate, Kaa dăduse primul peste Mowgli și acum încerca iar să îl hipnotizeze.
însă a fost din nou întrerupt de o voce care răsună de undeva de sub copacul în care stăteau. Că vreau să stăm de vorbă. Era Shere Khan, tigrul cel periculos, de care se temeau toate vietățile junglei. Oh, ce surpriză! Sâsâi Kaa. Nu mai spune, făcu plictisit tigrul. Kaa nu voia ca Shere Khan să afle că îl ținea în prinsoare pe Mowgli. Dorea să-l păstreze doar pentru el. Mi s-a părut sau ai musafiri? Îl luă la întrebări Shere Khan cu o voce mieroasă, dar în același timp amenințătoare. Oh, nu, protesta Kaa, ți s-a părut. Da? Atunci poate mi-arăți și mie inelele tale dacă nu ți-e cu supărare. Șarpele n-a încotro, își desfăcu inelele și astfel Mowgli scăpă cu viață. Fără ca Shere Khan sau Kaa să bage de seamă, Mowgli sări din copac și se făcu nevăzut. Știa deja că nu poate avea încredere în șarpele cel perfid. Pe înserat, Mowgli se întâlni cu 4 vulturi plictisiți și răutăcioși. Aceștia începură să-l tachineze pe bietul băiat, dar când îl văzură atât de abătut, se lăsară păgubași și în cele din urmă se împrieteniră cu el. Dar noii lui prieteni îl părăsiră repede, când Shere Khan își făcu apariția în mijlocul grupului lor zgomotos. Până și vulturii se temeau de el. Spre mirarea lui Shere Khan, Mowgli nu se pierdu cu firea, ba mai mult, se hotărâ să-l înfrunte. Deși luat prin surprindere de curajul băiatului, tigrul fioros își reveni repede și se repezi să-l prindă în gheare pe Mowgli. Spre norocul lui apăru Baloo și îl înhăță pe Shere Khan de coadă, chiar în clipa când era gata să sară. Vulturii reveniră și ridicară pe Mowgli în aer. Fugi, Mowgli! Strigă ursul încercând din răsputeri să țină tigrul în loc. Fugi și nu te uita înapoi! Deodată cerul întunecos fu luminat de fulgere. Trăsnetul lovi un copac din apropiere care izbucni în flăcări. Vulturii izbutiră să-i spună lui Mowgli că singurul lucru de care se temea Shere Khan era focul. Băiatului atâta i-a trebuit. Lăsați-mă jos! Baloo are nevoie de ajutor! Strigă Mowgli. De îndată ce simți pământul sub picioare, Mowgli apucă o creangă în flăcări și fugi spre Baloo, care lupta pe viață și pe moarte cu Shere Khan. Vulturii avuseseră dreptate. La vederea flăcărilor, Shere Khan se sperie și o rupse la fugă. Ursul rămăsese căzut la pământ, fără suflare. Baloo! Dragul meu, Baloo! Strigă Mowgli, repezindu-se la prietenul său. Te rog, trezește-te! Deschide ochii! Ce mă fac eu fără tine? După un timp, Baloo deschise ochii și spuse lui Mowgli că se prefăcuse. De fapt, chiar dacă ar fi vrut, putea să-l învingă pe Shere Khan și să-l pună pe fugă. Mowgli izbucni în râs și își îmbrățișă prietenul. Între timp, venise și Bagheera și cei 3 prieteni își reluară drumul spre satul oamenilor. În apropierea lui, Mowgli văzu o ființă care îl încântă nespus. Bagheera, ce-i asta? Întrebă el mirat. Este o fată, îi răspunse înțeleapta panteră. Fata venise la râu după apă.
N-am mai văzut niciodată o fată!" exclamă Mowgli încântat. Nu te apropia de ele, căci aduc numai necazuri," mormăi Balu. Dar Mowgli se dădu și mai aproape, ca să o vadă mai bine. Balu și Bagheera se uitau cum Mowgli se apropie de fată. Îi ridică urciorul și pornește în urma ei. Când ajunse la intrarea în sat, Mowgli întoarse capul spre prietenii lui și le zâmbi în semn de rămas bun. Așa e în firea lucrurilor, Balu, îl consolă Bagheera pe ursul cel blajin. Mowgli trebuie să trăiască printre oameni. Apoi Balu îl îmbrățișă pe Bagheera și, fredonând un cântecel amândoi, se întoarseră acasă în junglă.